că Mario creier nu are deloc, deci Mario creier nu are. Astăzi suntem la Măguri, la un băiețel care tocmai a împlinit 14 ani, Mario, și aș vrea să ne povestiți mai multe despre el, cum s-a întâmplat. El a suferit un accident în urmă cu 3 ani de zile. A fost lovit de o mașină, chiar aici la noi în sat, și de atunci Mario a rămas starea asta de comă, stare vegetativă, a stat 11 luni intubat, a avut intervenții chirurgicale și după aia ne-am întors cu el acasă și din ce în ce mai rău. A fost nevoie de aparaturi, de fel și fel de medicamente, de tot ce are nevoie Mario. Și acum Mario este din ce în ce mai rău, este conectat la 2 aparate și vrem acum să mergem cu el, cu ajutorul Domnului, la sfârșitul februarie la o clinică privată la Târgu Mureș, la o clinică de hiperbară se numește, pentru terapie de oxigen, ca Mario să poată scăpa de cele 2 aparate și să poată să respire din nou cât de cât mai bine. Deci el depinde de cele 2 aparate? De cele 2 aparate, tot timpul. tot timpul, și dacă facem terapia aia s-ar putea să scape Mario de aparatul de CPAP și oxigen și să fie un pic mai bine. Dumneavoastră sunteți 24 din 24 prezentă. Da. Mario trebuie aspirat, trebuie pansat zilnic. Nevoile, după cum se vede, sunt foarte mari. Mario are și escare acum. Cheltuielile sunt destul de mari. Cam cât ar costa terapia la Târgu Mureș? Pe 2 săptămâni, 14 zile, 200 de milioane. Să ne spuneți, vă rog, care e metoda prin care este hrănit Mario? Da, Mario are gastrostomă, se hrănește printr-o sondă, trebuie totul pasat, are de pasat la escare, la gât, la stomac, zilnic și aspira permanent. Folosiți Pampers la el? Pampers, da, și aleze de pus sub el. Câți copii mai aveți? 5 am, care sunt cu mine. Saltea pentru escară aveți? Nu, am avut una, dar și-o dat drumul la aer și nu mai umflă. Nu știu ce s-a întâmplat cu ea și nu avem acum. Și prioritar acum, în ceea ce aveți nevoie pentru Mario, ar fi doar acea sumă pentru terapia la... Pentru terapie și mai avem ceva care iar este destul de scump. Avem nevoie de miere de manuka, care este un fel de miere care este cu 12 antibiotice, pentru că Mario la gât are cam 4-5 infecții. Are Pilococcus aureus, Klebsiella, Pseudomonas și mierea de manuka e cu multe antibiotice și l-ar ajuta să îi stopeze infecția, să nu-i pornească pe plămâni. Dacă puteți să ne spuneți și despre ochișori? Da, la ochișori are tot timpul ochișorii cu infecție și cu fel și fel de tratamente pun, dar tot infecția e de la ochi zi de zi. Din cauza că îi ține mai mult deschis? Da, mai mult deschis și nu îi închide complet. Văd că știți foarte multe lucruri legate de tratamente, de cum să folosiți aparatele. Cum vă descurcați cu cu medicamentele? Da, am învățat în spital. Noi lună de lună suntem la spital, lună de lună. Deci Mario, efectiv, lună de lună suntem la lui Surcanu, pentru că face pneumonii. Și acum au mai strâns ceva cu un corp, iar au luat tratament și suntem lună de lună în spital. Și atunci orice medicament medicii nu zic cum să le dau, eu vin acasă, îmi notez că le-am afișate pe dulap, le pun și așa le țin tot timpul minte. Și de foarte multe ori a fost chiar ultima lui șansă care medicii nu i-au mai dat și Dumnezeu e mare. Când el cade, Dumnezeu ridică. Efectiv, medicii nu au ce să facă. El are nevoie numai ca să-l putem ține cât de cât să fie bine, numai cu terapii, recuperări și tratamente cât mai bune ca să îi ținem organismul, să fie calciuri multe, să fie mâncare bună, să fie corpul să poate să lupte cu starea lui, în care este, da. Și legat de mușchi, cum s-au atrofiat? Sunt atrofiați, că de-aia ne trebuie recuperare, dar la Spitalul Rubănescu nu ne-a mai chemat de când a început pandemia asta. Mario trebuia să facă din 6 în 6 luni injecții pentru atrofiarea mușchilor,
care el nu le-a mai făcut de anul trecut din luna ianuarie. Pentru că pandemia asta nu ne mai chema la recuperare. Și nu le-a mai făcut. Când mergem la recuperare și face injecțiile alea pentru atrofierea mușchilor, efectiv îi se moaie mâinile, picioarele, nu se mai încreștează așa. Dar acum de un an de zile, iar din nou trebuie să luăm de la început, cu recuperări, cu tot ce e nevoie. Da. Cum reușiți ca mamă să treceți peste toată această grea încercare? Da, încerc să trec tot cu ajutorul Domnului, pentru că Mario, aproape la 3-5 luni, Mario era să moară. Doctorii mi-a zis că nu mai are plămâni, ba infecțiile foarte mari, că nu se găsește tratament, ba că este foarte scump și de fiecare dată când am strigat pe Dumnezeu, a doua, a treia zi Mario a fost bine, totul cu ajutorul Domnului, pentru că el nu ar duce-o dacă Dumnezeu nu l-ar trece peste tot. Aici este o minune și Dumnezeu lucrează cu Mario. Dumnezeu lucrează cu Mario pentru că foarte multă lume îl cunoaște, o Românie întreagă care se miră că Mario, la starea lui cât e de gravă, el mai trăiește. Are doar creierul mic care deține organele și în loc de creier are un lichid și creier nu. Și Dumnezeu face o minune, pentru că la el și plămânii are afectați de la atâtea pneumonii și tot fel și fel de infecții care le-au avut. Și numai Dumnezeu face minuni cu el, pentru că nu aveam cum să treacă Mario mai departe. Nu. Da. Dumnezeu să vă binecuvânteze în continuare, să vă întărească și să se atingă și de Mario. Amin.